Hai, Naică, urcă-te și tu aici. Sunt prea mic. Mi-e frică. Îți place, Cristina? Se face așa. Așteaptă, așteaptă. Așteaptă, așteaptă. Te învârți și pe tine? Nu așa! Dar cum? Am lovit-o? Da, se preface. Face parte din... Natura, e din natura asta. Hai, nu v-ați plictisit, mai mergem? Gata, hai în altceva, hai.